cartea este, textul este scris de Mihaela Cusescu. Exact. Iar ilustrațiile sunt realizate de Andreea Cernică. Zamfira avea 4 ani când pe prispa de luta casei sale a găsit o carte poștală adusă de vânt. So, my name is Hans and I will offer the English translation of the book The Enchanted Bicycle. Zamfira was 4 when, on the porch of her house, she found a postcard the wind had blown in right on the earthen floor. A știut atunci că își dorește și ea un car de fier cu 2 roți și coarne de cerb cu care să călătorească prin lume. She knew then that she wanted an iron horse with 2 wheels and stag horns on which to travel the world. Se dusese vorba prin sat că undeva, pe la Polul Nord, ar fi un moș care aduce copiilor daruri de Crăciun. People in her village told stories about an old man who came each Christmas Eve from the North Pole bearing gifts for children. Așa că Zamfira i-a desenat moșului bicicleta de pe cartea poștală și a pus scrisoarea pe streașina casei de unde un spiriduș avea să vină să o ia și să-i o ducă moșului. They called him Santa, so Zamfira drew the bicycle she had seen on the postcard and placed the letter on the eaves of her house, hoping an elf would pick it up and take it to Santa. Dar moșul cel cu daruri multe nu a ajuns în satul uitat de lume în care locuia Zamfira. But the gift-bearing Santa didn't make it to Zamfira's remote village. Nici în anul acela, nici în anii următori. Not that year, nor any year after. Pe când avea 10 ani, Zamfira s-a gândit că poate să împletească ciorap și fulare de lână ca să le vândă și într-o zi să-și cumpere o bicicletă din banii strânși. When she was 10, Zamfira decided to knit woolen socks and scarves, sell them, and then, once she had enough, use the money to buy a bicycle. Voia una roșie cu un coș mic în față, așa cum văzuse pe cartea poștală. She wanted a red one with a little basket up front, just like the one on the postcard. Anii au trecut. The years went by. Zamfira a tot împletit ciorap din lână pe care tot ea îi torcea, o torcea. And Zamfira kept knitting fine socks from the wool she would spin herself. Însă mereu dădea ciorapii pentru ceea ce avea nevoie. Miere de albine, lemne pentru iarnă, o pereche de cizme pentru mamaia, medicamente pentru cățelul ei, cărți pentru fratele ei care mergea la școală, tablă pentru acoperișul rupt de furtună și tot așa. Zamfira kept knitting fine socks from the wool she would spin herself, but she always used the money for things she needed. Honey, firewood for winter, a pair of boots for grandma, medicine for her dog, books for her brother who went to school, roofing to replace the one a storm had torn down, and so on. Zamfira mergea la prășit porumbul, la legat via, la cules struguri, mere, gutui sau prune, la bătut fasole, la adunat frunze de brusure pentru sarmale, la spărat rufe la râu, la cules mure pentru dulceață, iar seara împletea. Zamfira weeded their corn patch, she tied up the grapevines and picked the grapes. She picked apples, quinces, and plums. She threshed beans and picked burdock leaves to roll with meat and rice. She did the laundry in the river, picked blackberries for preserves, and each evening she knit. Împletea mulți ciorapi, împletea fulare, împletea ilice la lumina lumânării. By candlelight, she knit countless socks, scarves, and woolen vests.
și a împletit zamfira din lâna oilor sale, iar apoi din lâna oilor cu care copiii ei mergeau pe câmp sau din lâna oilor după care nepoții și strănepoții ei alergau prin pășunile cu flori. Zamfira knit the wool of her own sheep, and then the wool of the sheep her children took to pasture, and then the wool of the sheep her grandchildren and great-grandchildren chased on pastures full of flowers. Dar niciodată nu a avut suficiente șosete sau fulare să-și poată cumpăra o bicicletă. But she never had enough socks or scarves for a bicycle. Și așa trecea vremea, anotimp după anotimp, iarnă după iarnă. And time passed, season by season, winter by winter, until... Până într-o seară, când pământul era înghețat și câte un culmin zbura prin aer, anunțând prima ninsoare din al 74-lea an de viață a zamfirei. The ground was frozen. Here and there a little snowflake flew by, heralding the first snow of Zamfira's 74th year. Ea aprinse mai întâi focul în sobă, apoi se culcușie în pat, gândindu-se la toate perechile de ciorap pe care le împletise, în timp ce picioarele îi tremurau sub plapuma. She kindled the fire in the stove and then crept into her bed, thinking of all the pairs of socks she had knitted, her feet quivering beneath the duvet. Împletea de zor pentru a termina o pereche de ciorap, de data asta chiar pentru ea. She was knitting briskly, trying to finish a pair of socks, this time for herself. Dar auzi câteva bătăi la ușă, iar când deschise, văzu o femeie necunoscută care tremura în pragul ușii. But she heard knocking on the door, and when she opened it, she saw a strange woman quivering on her doorstep. Mi-e atât de frig, aș putea să intru? I'm so cold, auntie, may I come in? Aici, lângă sobă, e un loc numai bun să-ți încălzești mâinile. Here, there's a place for you right there by the stove. Come and warm your hands. Și picioarele mi-au înghețat. My feet are frozen too, auntie. După ce încheie ultimul loc de la ciorapii de lână, tușa zamfira, cum îi spuneau sătenii, își trase musafirei în picioare. As soon as she tied up the last stitch on her woolen socks, and Zamfira, as the villagers called her, slipped them on the guest's feet. Parcă i-am făcut pe măsura dumitale. They seem made just for you. They fit perfectly. Cu lacrimi în ochi, musafira o îmbrățișă pe Zamfira, șoptindu-i la ureche. Aș vrea să-ți pot mulțumi. Aș vrea să-ți dau și eu ceva. Dar nu am decât bicicleta mea veche și ruginită. Ți-o dăruiesc. Tears welling from her eyes, the guest hugged Zamfira, whispering into her ear, I wish I could thank you, auntie. I wish I had a gift for you too. But I only have my old rusty bike. If you want it, it's yours. Zamfira ieși afară în tălpile goale și cu inima plină. Zamfira went out, her feet bare, her heart bursting. Vântul începuse să bată mai tare, iar fulgii atingeau fruntea, lăsându-i pe față picături mici de apă ca niște lacrimi. The wind was blowing hard, and the snowflakes touched her forehead, filling her face with tear-like droplets. Își puse opincile în picioare, urcă pe bicicletă și pedală pe ulița casei sale. She climbed onto the bike and started pedaling down her street. Pedala atât de mult, încât, fără să-și dea seama, ieși din satul pe care nu îl părăsise niciodată. She pedaled for so long and with such joy that she found herself outside of the village she had never left before. Pedalând prin munți și printre cascade. She pedaled through mountains and past waterfalls. Pedalând printre nori și printre baloane fermecate. She pedaled through clouds and past magic hot air balloons. Pedalând prin mări și oceane.
She paddled through seas and under oceans. Pedalând printre oameni. She paddled past people from all over the world. Pedalând prin viitor. She paddled through the future. Pedalând printre buburuze și fluturi. She paddled past ladybirds and under butterflies. Și tot pedalând până când ajunse înapoi lângă prispa de lut a casei sale și strigă către o ușă închisă. Mami, tati, o doamnă mi-a dăruit o bicicletă! She paddled on and on until she reached the porch of her house with its earthen floor and called loudly in front of the closed door, Mama, Papa, a lady gave me a bicycle.